Băiatul dintr-o mare de veleu, sublimile și jucurile de noroc, așa lasă că e bine, nu e sub mine, să facem tot ca ne simțim bine, și mulțumesc că mai timp, nu e adevărat, tot ce fac pentru bine, că așa... Hai, Ciuli! Du-te că te filmezi, du-te! Îl filmăm pe Zumba și îl băgăm pe YouTube! Da, da! Să-l băgăm pe YouTube! Zumba vrea să bate telefonul! Să-ți vezi oricum! Ăsta nu-i Zumba, bă, să știi! Nu-i Zumba! Nu-i Zumba! Hai, bă, la loc! Viața trecătoare, viața trecătoare, tu-i la o moare, care îmbrătoare, dar în viața mea, poate ruga, bana la mea, trecătoare, tu ești ca o moare, hai bă, tu premoare, hai mă, hai mă, soare mă, bă, seara bă, hai mă, Bă, mei, vă-i pasta mașinii, mă! Ăsta știu, vă să facă mașinii. Ăsta e nebun, mă, poate. Ai, un alcoolist, te rog jos. Dar nu stai că e întuneric, nu stai tare, vai. Băi, Sami! Băi, opreți-mă, pui. Pula mea! Băi, pule! Dă-te jos! Hai jos! Ce vrei, mă? Ce vrei? Oameni, înțelegi, iubit? Nu la asta, sunt musculi. Du-te-te. Ce părere să fac? Băi, Sandu, hai jos! Bă, nu ți cheile, mă! Băi, băi! Băi, nu e cu tu, mă! Apoi e cu tu, mă! Ăsta nu fac Nu vă ce vreți, totuși sub control. Senzațional! În direcție reloare. În direcție reloare. Ai luat tine? Senzațional! Ce ai închis ușa, mă?
Băi! Fii statului Rona de jos! E bunul de pila, Nile! Oh, ce poate ascunde pe acolo? Ce te Ce pula, 5 ore? Mai a rămas. Nu!